Printre victime se numără o femeie care a murit în districtul Esenyurt din Istanbul, unde rafale puternice au smuls o parte dintr-un acoperiș care a căzut asupra ei și a copilului său. Acesta, din fericire, a supraviețuit, alegându-se doar cu răni. Biroul guvernatorului din Istanbul a declarat că alte 3 persoane au fost ucise în oraș, inclusiv un cetățean străin, iar 19 oameni au fost răniți, dintre care 3 fiind în stare gravă. În orașul cu aproape 15 milioane de locuitori, vântul a distrus 33 de acoperișuri, a smuls 192 de copaci, a doborât 52 de semafoare și semne rutiere și a avariat 12 mașini, 3 camioane fiind răsturnate, potrivit municipalității din Istanbul. Cel puțin 6 zboruri programate să aterizeze la Istanbul au fost redirecționate către orașele Ankara și Izmir. Bosforul, calea navigabilă îngustă care traversează orașul, a fost închis traficului maritim, iar serviciile de feribot au fost anulate. În același timp, vânturile puternice au forțat autoritățile să anuleze serviciile de transport între stațiunile de coastă, Bodrum și Datka. Potrivit meteorologilor, intemperia se va menține până la sfârșitul zilei de marți.